Azi m-am hotărât să filmez ce a mai rămas din colecția mea de păpuși. Am avut peste 1000 și ceva, dar au mai rămas câteva, fiindcă le-am donat sau nu știu. Maică mi-a făcut ceva cu ele. Bine, să trecem peste asta. Aici este cutia cu păpușile și hainele și chestiile pentru. Am să încep. Acesta este Sportacus sau Spartacus din orășelul Leneș. L-am luat de mult. Aceasta este ceva zână, nu știu. Îmi place rochia ei, este așa, la spate așa, în față așa. O cheamă, nu știu cum o cheamă. Am uitat numele. Ea este nouă, chiar săptămâna asta am cumpărat-o, nu știu de ce. M-am prostit cu păpușile și am cumpărat. Mi-a plăcut. Are părul așa, cu o juviță înainte nu era prinsă. Așa în coadă era pe aici, așa, dar am prins o coadă fiindcă, nu. Ea este prințesa Anelise, așa m-am hotărât să o cheme. Îmi place și rochia ei. Mai am. Ia. Ea este Rapunzel, are rochia așa și părul foarte lung, dar că este prins în coadă sus și înfălăcit odată așa, ca un fel de, mă rog, deci de asta nu este așa. Ca în schimb îi atârnă cam așa, pe lângă picioare. Bun. Rapunzel, nu? Fiindcă, ok. Ea, nu știu cine este, dar tot am cumpărat acum mulți ani. Are părul creț și blond, are un lanț cu trandafir și este îmbrăcat-o. Am hainele astea scalme, dar nu este lene să le îmbrăc. Adică nu prea mă mai joc eu cu păpuși. Ea este Dana, are părul blond și lung. Ăsta ieri l-am cumpărat, nu știu de ce. Am avut de schimb ăștia, dar avea blugii ăștia. Și avea un pistol asta să găsesc. Așa, uite-l aici. În ceva chestie, pistolul și se prinde așa de pantalon cu scai. Mă rog. Nu știu încă cum îl cheamă, dar cred că o să-l cheme Dan sau Raul. Raul sau nu, da. O să-l cheme Dan. Are bocanci, are un tricou și aici are un tatuaj. Bine, să trecem peste Dan. El este Cătălin. Prințul Cătălin. Și ea este Emma. Are părul blond și creț și rochia așa. Bun, aici la fel. Ea este Ana Maria. Este păpușa Barbie. Are rochia așa. Ea este Skylar. Ea este, stați, nu mai știu cum o cheamă, cred că, nu mai știu bine, dar îmi place că are așa
costumul de gimnastică făcut și este geamănă cu ea. Bun, cred că pupișile vi le-am arătat pe toate. V-am arătat, da. Papușile mi le-am arătat pe toate, inclusiv pe nebunul ăsta. Vi le-am arătat pe. Bun, acum să vă arăt de schimb. Hainele de schimb. Ăștia vi-am arătat, sunt a lui Dan. Blugi. Asta este o rochie care merge la toate papușile. Este așa pe gât, are ceva paiete și pe aici o fustă portocalie. Mai este o rochie așa, cu model floral. Mai am o bluză cu, cred că, flori albastre pentru băieți. O rochie care se poate purta și așa cu o mânecă, dar și pe gât, o ador. Așa este. O fustă, așa. Asta este a lui. Un pic să găsesc. A lui ea. Cu costumul de gimnastică. Asta. Mai am o rochie de mireasă. Este așa și are un trandafir aici în față. Este așa și cu 3. Am două rochii la fel, vi-am arătat pe prima, dar mai am una așa cu lună și stele portocalii. Mai am una așa, roz, simplă. Mai am una așa, cu un cordon nou cu clipici. Adă și asta. Apoi să vă arăt obiectele papușilor. N-am papuși la ele, n-am găsit nicăieri. Asta este de albă căzbada. Mai mult. Că-mi vine să trebuie. E bun. Acum lacrime. Bun. Asta este vesta lui Sport Tacus, fiindcă se potrivește cu casca, este a lui. Aici am o fel de geacă, sweater, așa alb, cu un buzunar și are sclipici. Se scrie aici Dr. Barbie. Are pe dedesubt un tricou, așa cu bulinuțe. Închiori stomacul. Așa am un cap de maspar, dar nu știu de ce închiori stomacul. Piticuța asta chiorle. Bun, am o pereche de pantaloni care este set. Astea așa cu model floral, care este set cu maioașul ăsta fără bretele, este un fel de bustier, nu știu, este set. Mai am un costum de balerină gimnastă la ele. Mai am astea 3, le-am cumpărat set. Le-am cumpărat
set. Acum așa, asta cu asta și cu asta roz. Un set. Asta mi place tot așa mult. Are așa vol, dar este tare. O pot îndoi așa și să fie o rochie de balerină. Dacă o îndoi așa. Aici are așa modele. Are mai ușor așa și un trandafir aici și o chestie pe bun, mai are niște pantaloni pentru călărie care au două întărituri sau așa, cu roz. Are un set cu sacoul ăsta de călărie. Tot roz, dar merge și în oraș sau undeva. Acest sacou este drăguț. Ăștia sunt pantaloni pentru băiat. Așa. Mai am un fular. Un elastic de ping-pong. Acum am găsit. Astea două sunt tot set pentru majorete. Așa vine ăsta. Asta e mai eu și asta e fusta. Așa. Vin. Și asta mai am. Rochia asta, așa cu două cordoane, adică unul este așa cu floare și vine prins. Ăsta vine prins așa în jos, iar ăsta vine prins așa aici, timp ce legi ăsta și așa. Este un pic cam complicat dacă nu vezi, dar dacă vezi este ușor. Asta este o rochie simplă. Am luat-o, nu știu de unde. Este o rochie simplă, roșie cu buline, n-are mânecă, n-are nimic. Dar, sincer, nu eu am făcut-o. Dacă o dau pe doar un pic scanner, o să stea tare bine, fiindcă ea are fund bombat și țâțe bombate. Dar nu vă vedeți, fiindcă stă foarte bine. Apropo, cum se uite băieții la acest video. Așa, este foarte bine. Vedeți, este și un pic transparentă dacă vă uitați așa. Și la fund este foarte bine. Dar că nu aveți de unde să știți, încă nu sunteți aici. Bun, și mai am rochia. Asta este ultima, dar nu cea din urmă. Bun. Acum să vă arăt lucrurile. Papușilor n-au multe cascane. Deci n-au papuci, fiindcă n-am găsit. Au o gentuță. Asta este prințesei Anneliese. Așa, pe spate este așa cu altul fermoar și se deschide. Așa. Și altele poate au câte o gentuță, dar nu găsesc. Și mai au o măturiță cu care să mături praful. La revedere! La revedere!